împreună. Și aș aprecia foarte tare dacă data viitoare, când suntem într-o asemenea situație, să petrecem timpul împreună când mergem la o petrecere. Păi de asta i-am spus la prima petrecere și la cea de-a doua. Și la cea de-a treia a fost o supărare mai mare și m-am enervat. Nu am putut controla emoțiile, am fost nervos și am reproșat toate lucrurile care m-au deranjat. Eu am înțeles, doar că poți să comunici ceea ce te supără într-un mod pozitiv. Reproșurile, vreau să înțeleg. Deci oamenii fac așa, oamenii reproșează sperând că ei vor obține ceva. Da. Se ceartă sperând că ei vor obține ceva. Eu vreau să vă spun că obțineți efectul invers. De ce? Pentru că atunci când reproșez, când judec, când etichetez, când încep să ridic tonul, când încep să-l atac pe celălalt, partea emoțională a partenerului meu o percepe ca pe o durere. Și nu o să înțeleagă niciodată. În momentul în care o percepe ca pe o durere, vine o durere astăzi, vine o durere mâine, vine o durere poi mâine și tot așa, la un moment dat începe să se retragă și începe să se deconecteze emoțional. Da, așa. Înțelegeți? Deci obțineți exact efectul invers. Haideți să ne ducem aici puțin. Tu ai fi dorit să-i comunici partenerului tău că realmente îți dorești să fii ascultată și atunci când aveți, practic, o conversație sau petreceți timp împreună, ai vrea ca atenția lui să fie doar pe tine și după aceea poate să facă și alte lucruri. Dar cred că motivul principal nu e că nu e ascultată, cred că e mult de gelozie. Nu, m-am simțit ignorată. S-a simțit ignorată, tu zici că este geloasă, Eu ea vreau zice... să vorbesc și din trecut. Și ea tot este impulsivă și tot este supărată pe motivul acela. Cum facem? Cum mai reacționăm? Dacă îi oferim tot pachetul acesta de înțelegere, amabilitate, tot. O lăsăm să se liniștească, pentru că la un moment dat se va liniști și asta vă spun cu certitudine. De ce? Pentru că nivelul de cortizol scade și începe să se instaleze după aceea liniștea, da? O lăsăm să se liniștească. Și dacă este o chestiune spontană, da, adică se întâmplă felul în care ea livra mesajul în comparație cu felul în care l-ați livrat înainte.